What's the hair you gotta have? Cause for all of the higher this skin color no racist. Huh. Ace. Mouth. Aston. Leslie knows. Oh my god. 7 plays so you can show your card. Awesome. Interesting. The 10 levels. Dead Hunter 999. I was going to make 51 level, but I took 2 hours to complete and it was really hard. That is no message. Kapatı feed along. Welcome to 10 levels. What? Boss. Giant Giant. Trebuie să scriu. Mă rog. Hai, ce ușor e. Ah, shit. Ok. Hai, frate. Du-te, nu mai sta. Ah, ce față are. Poate angry, nu giant. Sau giant angry. Așa. Controlăm. I see the apple. Sunt într-un mare. Un vir. Gropa cu bile. Nivelul 4. Uiii. Monstrul. Nivelul 5. Nia. No. Ow! Oh, no, no. Oh, shit. Oh, shit. Toilet? Toilet. Please, God, no toilet. Yes. You toilet. I'm in a shit. Help me. Fugi de caca. Ah, l-am pierdut. E normal că e tot mic. Rojoloto. Ce nume, Rojoloto. Frate, sunt încărerit. Ah, nu, am murit. Porcărie. Special Odd Vister King. Ce nume? Ia uite, e tare. Nu știu să citesc limba asta în Sofia. Săraci Bieber din spate. Spital. Poliția. Pensia velaților. Spital. Aulă. Preacno. Acno. Acnoterapie. Porcărie. Ava, nu, hai că bate. Hai că bate. Hai că bate. Nu am putut. Death Trap. Trap. Ah, ula. Săracii. Băi, erau Marius, Alex și Sabine. Și n-ai cum n-ai supraviețuit. Săracul. Stai, Petru. Mi-a dat un picior în cap. Frate, am zis nimic. Am luat de acela gam. Un ciopcilul meu. Un copchilul meu. Săracul copchil, copac. Du-te! Super backflip! Victory! Escape from Beast. It took me 1 month. Level is very like even level editor it was. We are prisoner in a pyramid.
escape from a pyramid and trying to get into town for Snake. Egypt erupts in pistol. Super mișto. Să vedem. No. E pot să zic că arată bine. Mor. Ai, nu. Are cam mult lag. Totuși. Asta a spus-o eu. Mi-a murit piciorul. Nu cred că o să putem dacă are acest lag. Nivelul ăsta are lagul mare. Da, are lag. Îmi pare rău, n-am putut să lag. Impossible. I think I have a good idea. Am făcut imposibilul. Yeah. Survive 10 seconds. Alex Vance. You must survive. Survivăm cu grasul. Fall to the spikes. Pogo stick. De ce cu pogo stick? Vreau cu altcineva. Ce? Ce? Ia lui Dumnezeu ăsta. These levels contain obstacle course, play tracks. Thanks for playing. Să jucăm. Mine run. Ia, nu. Hai. Cac. Nu, e pot. Ce mi spar căpuțul, micuț. Go. Oh my shit. Oh my gosh. Nu e copil. Ciopcilule, hai în aventură. Da, nu mi-a plăcut aventura. Nici mie. Ciopcilule. Cât de fabulos pot fi cum picior fără mâini. Nu cred că ăsta așa de fabulos cu un picior și două. Și 0 mâini. Și cu un cap. Mă întorc și mă îndoiesc ca un nici un jet în cap. Care nu spar. Geamul ăsta e un ceacă, nu mai ales. Uite, vine. Uite, că gura din jetul ăsta. Ce? Hai să vedem ce mai ne jucăm, Rojo Zabiziada. Pe unde mai mă joc chestii care încep cu rojo, pentru că cred că nu stai. Araura. Filmez cu Bandicam. Aoleu. Am cumpărat. Super mă
Arauraut. A fost ciudat. Sorțau preferate mele. Să ne apucăm de el. Jubă. Take this, Justin Bieber. Ce lag am? Are cam la mare. Trebuie să revin de la lag. Gata, am revenit. Halo, halo. Bum, bum, bum. Take the coin, Chad. Take the coin. What the fuck? Where's the... Come on. N-are logică. Pe departe, nu știu. Hey, Armageddon Fighter. N-a în spate. Boom. Jake the Spearman. No! Cum ai luat norocos? Copilule. Du-te! Bertongo. The fat woman. No. No playing with Bob the Drunk. Dar drunky. What the fuck? Mark the Illusion. Illusionist? Mă! Cum stă ce canționul? Geamă John the Spike. Berta e proastă. Dă cu mașini în mine și nu prea-mi place. M-a omorât. Nu. Cac. Jetpack. Obstacle. What the fuck? Pe bune. Atât de praf puteți scoate un nivel. Un nivel praf. Haideți. Cam asta a fost. La revedere.